Mă uit la filme de Crăciun și mă revăd copil de școală, când mă vegea un înger bun cu aripi mici de poleială. Singur acasă eu n-am fost, frați și surori aveam o droaie. Atunci vedeam al vremii rost, din soarea se năștea din ploaie. Priveam pe geam cu ochii mari, la oameni, păsări, animale, geamgii și iaurgii, coșari, eroi ai vechii mahalale. În sfânta seară de ajun, împodobeam cu toții bradul, ce forfătă, ce dans nebun! În lume de basm treceam noi vadul. Iată palatul de cleștar, regina nopții, spiridușii și Moș Crăciun cu pasul rar, impunător în pragul ușii. Ne cerceta sfătos pe toți, ce pozne am făcut la școală, iar barba lui de 7 coți, mustea vâsc și portocală. Eu l-am văzut cu adevărat, azi știu, doar el putea să fie, în strai de purpură bogat, îl văd ca pe icoană vie. Părinții nu m-au păcălit, nici vreun actor plătit cu ora. Ah, Moș Crăciun, unde-ai fugit? Ne-ai fost prieten tuturora. Erai atât de bun cu noi și ne-ai făcut atâta bine. La câțiva ani după război, aveam nevoie toți de tine. Azi lumea s-a sălbăticit. Nu mai veni, că te omoară. Nu mai e, Doamne, de trăit în amărâta noastră țară. Te tâlhăresc cât ai clipi, îți fură sacul din spinare și renii tăi îi vor prăji chiar ziua în amiaza mare. Ce junglă, ce pustiu bolnav, ce in distruge-te, române, rămâi în nordul scandinav, noi nu te merităm, bătrâne. Nu vezi că însuși Dumnezeu de mult nu ne mai bagă în seamă? Acest popor atât de greu trăiește zilnic câte o dramă. Apocalipsa a început de aici, din scumpa Românie. Eu, Moș Crăciune, te salut. Adio, tu, popor pierdut și dulcea mea copilărie.